Un incident banal i-a dat mari bătăi de cap unei artiste de la noi, iar durerea pe care a simțit-o nu o dorește nimănui. Claudia Pătrășcanu este în legătură telefonică cu noi și ne spune ce s-a întâmplat mai exact. Bună, Claudia! Bună ziua, Gianina! Tuturor care acum ne ascultă, vă pup! Ce ai pățit? Păi, întotdeauna nu știi că nu te gândești dacă vine ceva rău sau nu. Totul a fost așa imprevizibil și dintr-o neatenție. Cum sunt pe grabă viața de zi cu zi, să strâng masa, să pun masa, să așez, să fac cu copiii în parc. Aveam unghii cu gel, cum multe dintre noi femeile obișnuim să ne punem. Da. Mai lungi ca niciodată. Întotdeauna am avut unghiile scurte, dar nu știu ce a fost în mintea mea, să încerc și unghii lungi. Și mi-am dat peste cap unghia din graba pe care o aveam în ziua respectivă. Mi-am dat peste cap. Era cât pe ce să leșin, noroc că lângă mine au fost copii și cel mic s-a panicat, s-a speriat foarte tare. Și da, dacă stai să asculți, pare un incident banal, însă n-a fost chiar exact așa, durerea este cumplită. Cumplită, până la leșin aproape, repet, doar că n-am vrut să-i sperii mai tare decât s-au speriat copiii, încât Nicola s-a început să urle, să țipe, a fost teamă să nu se întâmple ceva mai rău, cum curgea sânge, unghia era zburată. Din carne, da, da, da. Din carne, da. Primul lucru pe care l-am făcut, am sunat-o pe mama, i-am zis să vină să mă ajute cu cei mici să stea cu ei. Am fugit repede la un salon, pentru că fiind sâmbătă, sâmbăta știm că toate sunt închise. Doamnele pe care le știam de la salon, de la manicure, erau prin vacanță și n-am vrut să ajung la urgență sub nicio formă. Știam ce mă poate aștepta acolo. Cu anestezie, sigur, mi-ar fi tras... Deci, mi-am închipuit fel și fel de lucruri. Și atunci am ajuns la într-un mall, unde am găsit acolo deschid și mi-au dat primul ajutor. Mi-au pilit gelul acela, le-am dat jos. Nu mai vreau să aud, Gianina, în viața mea de unghii lungi. Niciodată în viața mea, cât există, am zis, așa durere, n-am avut nici măcar în momentul... când am avut contracțiile, în momentul sarcinii. A fost cumplit. Da, bine, eu știu că tu ești foarte implicată în casă, gătești, faci curățenie. Cum o să fie de acum înainte? Pentru că nu o să fie foarte ușor, ținând cont că nu poți să-ți folosești foarte bine mâna. Două săptămâni copiii sunt în vacanță la tatăl lor și atunci cumva o să fiu un pic mai fără gătit, fără curățenie. Am o doamnă care mă ajută. Perioada aceasta n-am voie nici să bag mâna în apă. Trebuie să se refacă unghia, cred că în 6 luni, un an, sub nicio formă n-am voie să pun nici măcar lac de unghii pe... Am trecut peste, știi că după, bine că n-a fost mai rău, așa zic, altele sunt mai grave, dar exact. Atenție, uite, se poate întâmpla orice. Acum trebuie să aștept. Să crească unghia. Treabă mai puțină pe acasă, noroc că ți-am zis ajutoare și e și mama. Mă descurc greu cu dușurile, cu spălatul pe cap la salon, la coafor, eu care nu suportam să merg zi de zi așa frecvent la salon să mă spăl pe cap, vreau să fac totul eu singur acum. Da, Claudia, ce le recomanzi doamnelor în astfel de situații? Deci care este primul lucru pe care trebuie să-l facem? Nu mă pune să dau un sfat și mie îmi plac unghiile lungi, îți fac mâna frumoasă, clar, cu siguranță îmi voi mai pune gel, probabil, dar niciodată lungi, adică exact la nivelul unghiilor mele scurte și cam atât. Cred că recomand atenție mare în astfel de situații când ai unghii foarte lungi. Bine, Claudia, îți mulțumim foarte mult!